De ce să faci dans contemporan? Pentru că îți permite să-ți imaginezi. Lucrez mult cu improvizația. Atunci când creez o mișcare, pe mine cel mai mult mă ajută să am o analogie în minte. Să mă gândesc că sunt un nor care schimbă forma, sau o insectă cu multe membre, sau o frunză în cădere, sau un melc în slow motion. Brațele mele pot fi pensule, pot picta cu ele în aer. Tălpile mele pot fi creioane, pot desena litere pe podea. Pot să transform mișcările din rutina zilnică în dans. Măturatul, datul cu mopul, spălatul vaselor. Nimic nu e prea absurd. Dansul contemporan îți permite să simți. Prima dată încep cu mișcări simple. Mers, respirat, alergat, balansat. Explore the sides. Also, you can explore being on your back or on your belly. Simți cum e distribuită greutatea, ce parte din talpă face contact cu solul, unde privește privirea ta. Devii mai conștient de mișcările tale. Uneori faci mișcări cu intenție, alteori doar te lași moale și totul vine de la sine. Încerci mai multe mișcări și vezi cum te simți în acele mișcări. Dansul contemporan e despre a fi prezent în corpul tău, în spațiu, în relație cu ceilalți. Dansul contemporan te ajută să te relaxezi. Înveți să-ți asculți corpul, să nu-l forțezi, să nu te grăbești, să miști fiecare bucată din corp. Să dansezi doar cu un deget sau doar mișcându-ți coloana. Să miști pe rând cele 3 încheieturi ale mâinii. Înveți să fii jucăuș, să dansezi doar din coate. Ce minunat e să ai coate! Mulțumim, coate! Înveți să te simți bine în corpul tău, să nu fii blocat sau rușinat. Acesta este un modul organizat de Centrul Național al Dansului București. Au fost 14 ședințe, 8 cu Andreea Novac, 6 cu Alexandra Mihaela Danks. Filmările acestea sunt din ultimul curs cu Alexandra. În ambele module am învățat tehnică, improvizație, conștientizare corporală, compoziție ritmică și spațială. Am lucrat singur și în grup. Ne-am jucat. Nici nu-ți dai seama când treci de la încălzire la dansul propriu-zis. Am testat nivelurile la care se poate dansa. De jos până sus, de pe sol până în aer. Am învățat să fim atenți la noi și la mișcările noastre, să-i privim pe ceilalți și să continuăm mișcările. Am lucrat cu tot spațiul, am făcut tranziții cu pași mari și pași mici, mai repede sau mai încet. Am schimbat intensitatea ritmului, slow, medium, fast. Am stabilit anumite repere în sală, printre care să navigăm. Ne apropiem și ne depărtăm conștient de un singur punct. Am lucrat și cu parteneri. Uneori partenerul decidea spontan cum să ți se miște ție corpul. Un exercițiu util, pentru că de obicei ajungeai să fii în ipostaze noi pentru tine. Ipostaze trăite de alt corp, nu de al tău. Am făcut o mini-coregrafie, câte 2, sau o coregrafie de grup. Fiecare a propus o mișcare, apoi tot grupul a creat o secvență de dans. Sunt doar câteva din exercițiile pe care le-am experimentat la CNDB.
Cine e dansul contemporan? Pentru oricine are un corp. Dacă vrei să devii mai conștient de corpul tău, dacă vrei să faci puțin sport într-un mod haios, dacă vrei să-ți lucrezi spontaneitatea, dacă nu ai mai dansat niciodată, dacă îți place să explorezi ce poate să facă propriul corp, dacă ai avut vreodată senzația că vrei să scoți capul și să joci fotbal cu el, dacă vrei să devii mai conștient că ideile vin prin corp, dansul devine un spațiu în care îți simți ideile, nu doar le gândești. Wishing you lots of rhythm in your process, in your body, in your dance. And don't forget, there's room for creativity.